Vă prezint proiectul Zixar al companiei Cryptodata, companie românească care se ocupă de softuri de criptare a datelor și securitate pentru telefoane, laptopuri, PC-uri și așa mai departe. Deci nu vorbim despre criptomonede, să ne fie clar, vorbim despre criptarea de date. Da? Ei au fabricat, în decursul a 10 ani de când sunt pe piață, au fabricat 3 telefoane, 2 laptopuri și am să vi le detaliez pe rând. Produse care sunt total criptate, securizate și sunt super elegante, ca să zic așa. Și hai să mergem să vedem despre ce este vorba. Întotdeauna pe prima pagină aici vom găsi ofertele lunare pe care le putem îndeplini, da, aici, dacă vindem 2 octarine, primim 50 de runa, este un nou proiect lansat de ei, despre care n-am să vă vorbesc, pentru că nu m-a pasionat și nu știu despre el, da? Și un mystery box, iar aici, dacă cumperi eu un pachet la promoție, primim 10 runa. Sunt runa fiind un token, deci nu e criptomonedă. Dar nu vă explic despre ea pentru că nu m-a interesat, nu știu să vă explic. Și aici la fel vom găsi produsele care sunt la ofertă, ca să zicem așa. Și iată, avem aici un NFT Recycle Bot, octarină, care valorează destul de mult și îți aduce beneficii dacă o deții. Un nou Mystery Box lansat la Untold, Mystery Box în valoare de 19 USDT, din care poți câștiga diferite vacanțe pe uscat sau pe apă. Cea mai tare ofertă luna asta este acest pachet cu produse. Da? După cum vedeți, e la $2099, dar pachetul conține următoarele lucruri. După cum vedeți, conține laptop, conține toate cele 3 telefoane scoase de ei, Impulse, Haider și Haider Evo, ochelarii cu cameră de luat vedere, și smartwatch-ul și licență Matrix, da? Sunt enumerate aici, după cum vedeți. Și un tricou cu semnături. Deci laptopul BASM, telefonul Impulse, telefonul Haider Evo, telefonul Haider, smartwatch-ul și inelul nou scos acum pe piață, Securing, și o licență Matrix Whisper și un mystery box. Modularul, chiar nu știu ce este modularul, îmi cer scuze. Ca să devii membru Zixar, devii în felul următor. Plătești $250. $200 reprezintă membership-ul pe care îl plătești o singură dată. $50 reprezintă subscription-ul, un abonament practic pe care îl plătești lunar. De ce îl plătim? Ca să avem acces la bonusurile pe care le oferă compania. Iar bonusurile pe care le oferă sunt în felul următor. Primești 10% din înscrierea persoanelor. Primești 10% bonus din vânzarea produselor. Da? Primești bonus de binar, pentru că, am uitat să vă spun, funcționează pe sistem binar, adică fiecare persoană care se înscrie are obligația să înscrie o persoană pe stânga și una pe dreapta ei. Cei pe care i-am scris la rândul lor trebuie să înscrie o persoană pe stânga și una pe dreapta. Din aceste înscrieri primim bonusuri în bani și puncte care ne ajută să creștem în ranguri, pentru că compania are niște ranguri pe care le atingem în funcție de punctele pe care le facem din vânzări. Mai primim bonusuri până la nivelul 7 în adâncime, da? În momentul în care ți-ai dezvoltat echipă, că asta înseamnă să-ți dezvolți echipă, de-aia plătim bonusul ca să beneficiem de bonusurile din echipă. Și plus bonusul de rang, care crește pe măsură ce urci în ranguri. Bonusul de rang îți intră instantaneu în portofel. Bonusurile celelalte
intră în fiecare marți seara. Am să vă aduc în contul meu ca să vedeți cum arată contul și ca să vedeți unde vedeți punctele necesare, da? Deci aici întotdeauna ne arată câte puncte am făcut și câte mai avem, câte ar trebui să facem. După cum vedeți, eu mai am nevoie, trebuie să ating să fac 16.000 de puncte pe piciorul drept și pe general, deci pe ambele picioare, în total să am 40.000 de puncte ca să urc la următorul rang. Eu acum sunt, după cum vedeți, platină, iar următorul rang este topaz. Merg acum să vă vorbesc despre ranguri. Mergem la platformă, intrăm pe ranguri. Aici sunt toate rangurile afișate și vreau să vă arăt ce va aduce fiecare rang cât pot de repede, cât de pe scurt. Ăsta este primul rang la care urci și ai de făcut 500 de puncte pe general, pe ambele picioare în total și 250 pe piciorul slab, pe stâng se referă de obicei. Da? Și primești, în afară de bonusurile pe care le primești, da? Că ai înscris persoane, că da? Primești în plus $20 care ți intră instant în portofel, în wallet. La următorul rang de bronz, în afară de bonusurile pe care le-am menționat, da? 10% din înscrierea persoanelor, 10% din vânzarea produselor, bonusul de binar, mai primești încă $40 la rangul de bronz. Atingi rangul de argint, silver, aceleași bonusuri le încasezi plus bonus $70. Deci după cum vedeți, bonusurile cresc de la fiecare rang. La rangul de gold, aur, primești în plus $100 instant în portofel și deblochezi primul nivel, da? Mai primești încă un bonus în plus, matching bonus, 10%. Aici întotdeauna vor fi punctele pe care trebuie să le avem ca să atingem rangul respectiv. Ce vreau să vă spun, înscrierea unei persoane înseamnă tot vânzare. De ce? Pentru că persoana care se înscrie plătește $250 și tu automat vei primi 10% din această înscriere, din această sumă, adică $25 și 250 de puncte pentru că atâta valorează înscrierea. Vinzi un telefon de 900, primești 900 de puncte sau mă rog 800 și ceva, nu chiar 900 fix. La rangul de platină ajungi și în afară de bonusurile primite, primești $150 instant în portofelul tău. Retragerile, bineînțeles, se fac instantaneu. Nu chiar instantaneu, pentru că e lucrat în manual, dar vreau să spun că retragerile se fac în fiecare săptămână după ce banii v-au fost puși în cont sau, spre exemplu, bonusul ăsta de rang de $150 îl puteți retrage imediat ce v-a intrat. Și la fel și aici primiți 10% de la primul nivel, matching bonus. Deja avansăm către rangul de topaz către care tind eu, iar la rangul de topaz, în afară că primești $200 în portofel imediat, mai primești și un NFT și mai primești și un tichet, da? Un bilet VIP premium la evenimentele companiei, ceea ce înseamnă că îți decontează cazarea și transportul. În funcție, se încadrează la o anumită sumă, nu știu acum să vă spun exact cât. Și asta am vrut să vă arăt, că rangurile cresc și banii cresc de la un nivel la celălalt și este foarte important să dezvoltați echipa, dar să vindeți și produsele și cu ocazia asta mergem la produse, mergem în shop să vă prezint produsele. Avem licență Whisper și acum vă vorbesc despre aplicația Whisper, aplicație făcută tot de CryptoData, care seamănă cu WhatsApp și Telegram, doar că nu are servere. Ea funcționează pe blockchain.
Deci nu are servere, nu pot fi stocate datele conversațiilor voastre pe servere și să aibă acces alții la ele. Cu ajutorul acestei licențe deveniți anonimi, pur și simplu. Veți avea un ID, descărcați aplicația din App Store sau Google Play și în loc de date personale, cum ar fi nume și număr de telefon, vă puneți acest ID pe care o obțineți din această licență și veți fi anonimi pe aplicație, bineînțeles pentru cei care nu vă cunosc, cei care vă au la contacte în telefon. De fapt, cred că și pentru aceea vă va apărea ID-ul. Ce mai avem aici? Avem inelul scos, lansat acum la Untold, care a avut loc în Dubai în februarie. Securing este un inel inteligent și este elegant și deștept. Da? Se conectează la telefon și vă puteți securiza plățile cu Visa, Mastercard, Crypto. Da? Îl puneți frumos pe deget, puteți face baie, puteți merge la plajă liniștiți, puteți face baie în mare și așa mai departe și aveți cardurile pe deget. Nu mai duceți grija cardurilor sau a telefoanelor, să aveți cardurile asigurate. Aveți plata la degetul mic, cum se spune. Următorul produs este un NFT Securing. Următorul. Smartwatch. Foarte inteligent, bineînțeles. Are și asistent personal. Vine la pachet cu mai multe curele de diferite culori. Da? La fel și ăsta securizat cu sistemul CryptoData OS. Următorul produs. Aceștia sunt lansați tot așa acum la Dubai, la Untold. Sunt ochelari de soare cu cameră de luat vederi. Ochelari cu ajutorul cărora puteți face live-uri. Cei care sunt amatori să facă live-uri pe TikTok, pe Facebook, pe Insta, unde se mai fac live-uri, fără a mai fi nevoie de telefon, da? Pur și simplu vă conectați la Facebook cu ei și ați intrat live. Și toată lumea vede ce vedeți dumneavoastră și ce filmați și așa mai departe. Lentilele. Deci ochelarii vin la fel la pachet cu mai multe perechi de lentile. Le puteți personaliza. Îi puteți personaliza ochelarii după gusturile dumneavoastră cu ce culori doriți la lentile. Ce ne mai spune? Ce mai avem următorul produs? Telefonul Hyder Evo. Este telefonul lansat în decembrie la Barcelona, un smartwatch elegant, finuț, criptat, securizat, mă repet, și acesta are pe asistent personal pe care îl puteți personaliza în funcție de dorințele dumneavoastră. Fiecare își personalizează asistentul personal în funcție de ceea ce dorește el ca asistentul să facă pentru el, cu ce să-l ajute. Și aici din nou pachetul acesta minunat la prețul de 2099 în care primiți foarte multe, da? După cum vedeți și laptopul bază și telefoanele, toate cele 3 telefoane scoase de ei, Impulse K1, Hyder, cel de $500, deci dacă le luăm pe bucățele ce prețuri au fiecare, deci laptopul a fost $600, Impulse K1 $250, Hyder Carbon a fost $500, iar Hyder Evo este cel de $900. Ochelarii sunt $400, smartwatch-ul este $350, mirea că s-a modificat ceva, deci dacă faceți un calcul și o socoteală, a plus licență Matrix ID,
plus un tricou cu semnătură și cadou un mystery box. Și revenind la mystery box, mergem și la mystery box și vedem ce... Nu, aici suntem, mergem la mystery box. Ce sunt mystery box-urile? Păi sunt niște cutii misterioase, așa cum le spune și numele, la diferite prețuri. Aceasta de 10 USDT vă arată aici ce puteți câștiga. Deci nicio cutie nu este câștigătoare. În fiecare cutie găsim ceva, în funcție de norocul fiecăruia. Putem câștiga un Bitcoin, un Ethereum, un XDEN, un LiPo, care este tokenul proiectului. Iată, ochelarii cu cameră video, tricouri XR, bilete de acces general la evenimentele companiei, bilete VIP premium. E o diferență între ele. Aici mai avem niște boți. Cu ăștia îi putem folosi la telefoanele create de ei. Aici este un bilet la Untold, bilete la Formula 1, bilete la MotoGP. Aici avem laptop, putem câștiga. Aici putem un telefon din acela Impuls K1, telefonul Haider Rare, adică cel de 500, rutere, sistemul CryptoData OS pe care îl câștigăm și ne putem lua și îl pune la laptopul PC-ul nostru vechi din casă. Și l-am securizat. Aici licență Whisper, un smartwatch și inclusiv un Mercedes. Nu știu să vă spun dacă s-a câștigat Mercedes sigur, dar știu că s-a câștigat Bitcoin, știu că s-a câștigat Ethereum, știu că s-au câștigat și ochelari și telefoane și laptopuri. Deci chiar se câștigă și avem produsele acasă. O altă cutie aici e pentru cei care fac TikTok și se pricep la asta. Nu mă bag, că nu știu. Aceasta este lansată tot la Untold, după cum v-am spus sau nu, în cutia asta câștigăm diferite vacanțe pe uscat, pe mare. Iată, bilete de acces la Untold pentru o zi, general acces Untold, acces pentru o zi la Neversea. Deci sunt doar pentru distracții și vacanțe. Cutia asta, numai pentru asta sunt, da? La VIP, la Neversea, la Untold. Nu, asta e, nu, am greșit. Deci aici câștigăm doar bilete la festivaluri, scuze, le-am încurcat. Deci la cutia asta câștigăm doar bilete la festivaluri. Avem acces și în backstage, putem câștiga să avem acces în backstage, putem câștiga să avem întâlnire cu artiștii. Iată și carduri cu valoare de 10, 20 de dolari, 50 de dolari, 100 de dolari și 1000 de dolari. Iată, acces nelimitat la festivalul Untold pe 10 ani, la festivalul la Magic Access Festivals 10 ani. T-shirt Untold, deci tricouri cu Untold, Neversea și tricouri pe care să primești semnături. Și asta nu, de ce nu mi-l văd? Nu mai mergea. Și aici avem nelimitat, credit la Untold. Wow! Discount 1% pentru noi la vânzări, ceas, telefon și așa mai departe. USDT cashback 1%. Deci cutiile misterioase, fiecare în parte ne aduce premii diferite, da? În carduri cu bani cu care putem cumpăra produse de la ei. Produse de la ei. Aici avem cea despre care vă vorbeam cu excursii. Deci și aici avem premii fizice, telefonul de 900, ochelarii cu camere de luat vederi, tricouri, telefoanele și celelalte mai ieftine, 250 și 500. Mini PC-ul este acesta.
laptopul și iată, City Break Europe, City Break Asia, City Break Global, explorezi Europa, explorezi Asia, după cum se vede pe apă, smartwatch-ul, licența Whisper, expediție globală, cruz, da, global, trip unique moments, deci sunt, iată, carduri cu valoare de 100, 300, 500, Safari global, exotic, South America și toate doar cu 600, adică una dintre ele ce-ți câștigi, depinde de noroc, doar cu 600 de USDT. Despre ce să vă mai vorbesc? Beneficiile sunt clar foarte frumoase pentru că fiind membru ai acces la toate produsele. La Golden Funders momentan nu sunt octarine care sunt foarte valoroase și prețurile la device-uri aici în proiect sunt mai mici cu 100 de dolari față de prețurile pe care le găsim pe site-ul oficial al companiei CryptoData. De aceea, devenind membru al proiectului, avem din start o reducere de 100 de dolari la fiecare produs. După cum am zis, primim 10% bonus din fiecare vânzare pe care o facem. Se lucrează în echipă, te dezvolți, îți dezvolți echipa și ajungi din rang în rang destul de repede, că nu-ți trebuie mii de oameni sub tine. Și ajungi la rangul de advisor. Mă întorc la ranguri ca să înțelegeți. Deci eu sunt la topaz, mai urmează safir, ruby, emerald. Deci aș mai avea 1, 2, 3, ups, înapoi. Am atins din greșeală, deci după cum se vede aș mai avea 1, 2, 3, 4 să ajung la advisor. Ce face advisorul când ajungi la advisor? Apoi primești, deci se vede clar, ai deblocat pentru matching bonus până la nivelul 5, da? Primești matching bonus, primești un NFT și iată, primești salariul lunar de 500 de dolari și un premiu de recunoștință din partea companiei care te recunoaște public cu acest premiu că tu ești rangul advisor. Iar de la advisor în sus urmează Diamond. De la Diamond începând, premiile sunt și mai și deja deblochezi și al 6-lea nivel, primești NFT și iată primești o croazieră pentru 2. Deci nu mai vin în bani, dar ai deja salariul de 500 plus bonusurile pe care le primești din vânzări. Eu zic că este super. La Blue Diamond primești NFT-ul și primești un Hublot Watch. La produsele fizice pe care le primim atunci când atingem rangurile, avem două variante. Dăm claim, cerem să ne fie trimis acasă produsul sau dacă nu-l vrem, avem varianta să primim 70% din valoarea produsului care ne este oferit de către companie și atunci dăm claim că dorim să primim 70% din valoarea produsului. Nu știu ce aș putea să vă mai spun, e posibil să fi uitat unele amănunte, dar în principiu asta e, plătim 250 de dolari, 50 de dolari lunar ca să beneficiem de toate bonusurile pe care ni le oferă compania. Vânzarea produselor ar trebui să fie oarecum ușor de făcut, pentru că produse ca ale lor chiar nu mai există, da? Sistemul lor de criptare este unic, nimeni nu a reușit să le spargă telefoanele și să le mai intre în telefoane și să le fie furate conturi, date și așa mai departe. La echipă, dacă intrați, veți vedea că pe măsură ce vă crește echipa, vi se va afișa ce persoane sunt sub voi. Echipa mea e
destul de măricică. Eu deja am ajuns să înscriu până la nivelul 5, după cum vedeți, și contează foarte mult și întotdeauna veți găsi aici membrii echipei dumneavoastră și pe ce niveluri sunt fiecare, iar dacă apăsăm pe Triview aici, ne apare copacul, care arată la modul ăsta. Bine,